În data de 13 și 14 aprilie, oamenii legii au acționat pe raza municipiului Timișoara, precum și pe raza municipiului Lugoș, pentru informarea cetățenilor și a elevilor cu privire la consecințele consumului de substanțe psihoactive, dar și pentru combaterea cauzelor generatoare de accidente rutiere. Polițiștii le-au oferit cetățenilor ocazia de a încerca ochelarii de droguri, care simulează o gamă largă de efecte care pot fi declanșate din cauza consumului de droguri. Totodată, oamenilor le-au fost prezentate și metodele de prevenție împotriva acestor vicii. Conducătorilor auto li s-au reamintit modificările codului rutier. Tinerilor le-a fost prezentat laboratorul de educație rutieră, aceștia putând să se familiarizeze cu regulile de circulație de pe drumurile publice. Polițiștii rutieri vor continua activitățile specifice pentru contracararea aspectelor negative din trafic și prevenirea accidentelor de circulație.